Simona Halep a declarat luni că a avut dureri la picior și spate în timpul meciului cu Lisicki, dar speră să se recupereze până la meciul de miercuri în sferturile de finală ale US Open. A fost un meci greu, foarte greu. N-am jucat cel mai bun tenis al meu, dar am jucat suficient de bine ca să-l câștig. Am avut o durere la picior, la mușchiul stâng, dar după aceea am avut crampe la spate și de acolo s-a agravat și la picior. Nu sunt foarte rău, nu este foarte gravă problema, dar este o mică problemă. Sper să mă recuperez, am o zi liberă și sper să dau tot ce pot în următorul meci. Și din ce cauză a apărut această durere? Nu e accidentală? Nu, din cauza efortului pe teren la meci. Da. Această victorie dramatică îți dă un suport moral, îți dă un boost pentru următorul meci care va fi greu de asemenea cu Azarenka? Da, mă aștept la un meci foarte greu pentru că a început să joace din nou bine și ea este o jucătoare bună, a fost în top. Da, îmi dă încredere pentru că chiar dacă nu joci cel mai bun tenis al tău, să câștigi un meci la nivelul acesta este foarte, foarte important. Îmi dă încredere că pot să stau în teren concentrată și să lupt pentru fiecare punct, indiferent dacă pierd punctul respectiv sau nu. A fost o partidă foarte bună pentru mine și sper să mai am partide din acestea în care să lupt până la sfârșit cu tot. Stadionul a fost arhiplin. Au fost mulți români, poate ai auzit deja încurajările de pe margine. Ce influență au aceste încurajări? Te deranjează câteodată sau te susțin, îți dau un impuls? Mă susțin, întotdeauna mă susțin și vreau să le mulțumesc pentru asta. Este într-adevăr impresionant că mulți români vin la meciurile mele cam peste tot unde mă duc. Am văzut că terenul a fost plin. Mi-a plăcut foarte mult atmosfera și mă bucur și mai mult că am putut să câștig ca să bucur pe românii care au venit. Le mulțumesc încă o dată și aștept, bineînțeles, următorul tur, că va fi greu. Simona a câștigat în mod dramatic meciul la simplu împotriva Sabine Lisicki în 3 seturi, dar l-a anulat pe cele de dublu mixt alături de Horia Tecău, care urma să aibă loc în cursul serii împotriva cuplului Hingis-Paes. Intrând în această competiție de mix, știam că va fi riscul ca Simona să nu poată continua pentru că are de jucat simplu. Dacă are un meci de 3 seturi în care este foarte solicitată, știam că va fi greu să intre după aia la mix. Simplu e prioritate mult mai mare. Îmi doresc să-și revină și să fie fit și pregătită pentru următorul meci. Asta e cel mai important. M-am bucurat să joc alături de ea, am câștigat 2 meciuri, ne-am distrat, ne-am simțit bine. Poate o să mai avem ocazia să jucăm și altă dată. Deocamdată încercăm amândoi să ne recuperăm și să fim apți eu pentru meciul de dublu, ea pentru meciul de simplu.